plecare, ce nu rabdă împotrivire, mă îndeamnă să cânt astăzi acea tânără simțire, ce în singurătate numai își are locașul său, dar ceresc trimis în lume din sânul lui Dumnezeu. Fie ca aceste versuri ce curând vor fi uitate să aducă alinare vreunor inimi întristate și răsfirând pe-a lor cale niște nemernice flori, să le împrăștie necazul și-ai supărărilor nori. Căci plăcerile sunt multe care vin din bucurie, însă nu puține are și dulcea melancolie. Și un om simțitor alege decât agere clătiri pe ale melancoliei liniștitele uimiri. Îl privești cătând să afle în alartelor locașe nu icoane renumite, pomeniri mândre trufașe, ci tabloul melancolic unde un june amorezat stă jelind pe străini țărmuri de iubitei depărtat. Sau un tânăr ce suspină într-o singurătate, suferind pentru asă țară, pentru drept și libertate. Câte ori a zilei raza îl găsește încă treaz, adâncit în reverie și cu lacrimi pe obraz. Câte ori petrece noaptea absorbit într-o gândirea unui fulger de nădejde ce-i menise fericirea, cugetând la survenirea unor dulci îmbrățișării, uitând viața și ale lumii mincinoasele plăcerii. Pentru cine îl prețuiește, pentru cel care îl simte și din inimă iubește. Fericit cine îl cunoaște, fericit cine îl simțiți. Iată lina primăvară începu a ne zâmbi, mii de flori însmalță câmpuri revărsând a lor miroase, iar zefirii printre frunze cu alor arii prăcoroase răspândesc un dulce sunet pe natură înveselind, și la glasul lor făptură se resimte înviind. Dar decât acel lux mare a naturii înflorite, preferăm mai bine umbra celor riduri liniștite. Acolo în încântare, sub frunzișul nepătruns, inima își dezvelește sentimentul său ascuns. Când copaci plecând asupra ți-a lor frunte despletite îți întovărășesc pașii pe o cărare mult iubită. Când zefirul care în șesuri de abia răsuflă lin, printre frunze se aude ca un gemăt de suspin. Toate chem la reverie, toate plec la îndurare, și în răcoarea cea dulce inima află astâmpărare, căci condusă de natură spre mai ținere gândiri, cu plăcere și amintește trecutele suferiri.
scăldând pajiștea cea verde, cum prin flori trufaș se plimbă și sub dar ce ver se pierde. Vălul său pare că poartă lacrimi limpezi și oftări, îndemnând coasă murmura la duioase cugetări. Lângă el o mândră salcie cu lungi ramuri atârnate își împlânt între-a lui ape cozițele-i resfirate. Acea undă gemătoare, acel arbore jelind, parcă sunt doi junii prieteni ce al nostru chin privind. Se îndur la noastre patim, la noastră grea durere și ne aduc prin a lor freamă o plăcută mângâiere. Noi iubind compătimirea ce ei vor a ne arăta, aflăm vie mulțămire lângă dânsii a ofta. Să ascultăm ce se aude, ce nou glas răsună oare, adu-mi răvii cântăreața, gingașă privighetoare. Prin accente iscuzite, radiul tot a încântat, ascultând-o simt ca în sine-mi un nou ce s-a deșteptat. Cât iubesc să-mi opresc pașii sub umbră de desfătare, unde cade în suspine a ei jalnică cântare. Gânditor și dat cu totul s-aud dulcele ei glas, sub copacul acest mândru în uimire am rămas. Nu bag seama că deasupra-mi vijelie se stârnește, sau că soarele apune, ori că tunetul vuiește, și ca zilei lumânare de pe cer acum s-a stins. Simt a ei durere numai, ascult numai a-lei plâns, dar tăcut nu mai răsună tânguioasa-i melodie. Eu stau încă, ascult încă, cuprins de melancolie. Steaua zilei ostenește tânjitoarele-n vedere, ochiul meu muiat în lacrimi află mai multe plăceri. Când pe nord azur și aur căutând se obosește, lumina ce nu se vede, dar tot încă se simțește. Ziua asta care moare, noaptea care s-a întins, umbra cea misterioasă ce pădurile a încins. Dulcea pasărei cântare ce treptat se micșorează, trandafirul ce s-ascunde, râul care murmură. Șesul câmpice de umbră peste tot s-au învelit, răcoreală ce revarsă un văzduh îmbălsămit. Luna galeșă ce începe să se înalte cu trufie, arătându-și printre neguri asă frunte argintie. Linul zuzece din apă se ridică cu amor, a nemernicei bufnițe cântecul îngrozitor. Aduc multă alinare la inimii durere, și sub vălul sau natura are o mai vie plăcere. Toamna veștedă și tristă are iarăși frumuseți, ca și omul ce ajunse ale vrăștei cărunteți. Când din văi cu turbăciune acilonul se rădică, și când frunza îngălbenită la-i copacilor trunchi pică, muritorul melancolic, văzând natura murind, la al său iubit prieten, departe de el gândind, află o crudă mulțumire în a firii dezbrăcare, căci frumoasă primăvară înfruntă sa întristare. Însă toamna suferindă, potrivită cu al său chin,
E un leac la lui durere, un părtaș la-al său suspin. Acel șesa cea dumbravă și colnicele cernite îl privesc și de-a lui jale, parcă-s și ele mâhnite. Cât iubesc printre ruine să mă plimb adeseori, monumente părăsite a căror locuitori făceau lumea să răsune de-a lor fapte lăudate. Trei lucruri iubind în viață: onor, glorie, dreptate. Dar pierd acum eroii și ai lor urmași mișei. Interesul au povața și învrăjbirea între ei. Nu mai sunt a lor cenușă ce-n văzduh fu aruncată, de ficori și fără cuget, cu dispreț este călcată. Ah, curând sosi va vremea ticăloși a simți, în ce râpă egoismul are ai prăpăstui. Cugetând la vechi eroi și privind a lor morminte, de Saturn desfigurate îmi aduc ades aminte. Cât de mari au fost odată, câte neamuri au învins, și simt ochii mim că se umplu de un petruiap plâns. Văd o veche monastire, sfânt azil de pocăință, unde nevinovăția își aleasă locuința. Alaramei tristul sunet gândul meu a deșteptat, spre locașul mântuirii pașii mei a îndreptat. În aceste ziduri sfinte unde Domnul se mărește, păcătosul alinare conștiinței lui găsește. Aici suflete viteze, părăsind a lumii greu, își petrec restul vieții lăudând pre Dumnezeu. Gândul lor fugind din lume este numai vecinicia, când îi văd un nou preț are în ochii melancolia. Judecând că în lumea asta ne e dat să suferim, unde sunt, unde mă aflu, lângă un jalnic ținterin. Ce cucernică privire, ce icoană n-avuțită, câte gânduri mângâioase pentru o inimă rănită. Însă aici nu se vede niciun falnic mauzoleu care să învecinicească pomenirea vreunui zeu. Nu nici marmură, nici aur, nici aramă se zărește, pe-a săracilor morminte numai iarbă verde crește. Te salut, locaș cucernic, sărmanului muncitor, care a fost toată viața statului folositor. Te salut pentru că traiul-i pururea în asuprire, de-abia aici află o adâncă liniștire. Cu respect și duioșie mă închină stui mormânt, patriot a fost acesta de folos la-al său pământ. Nu întrântorce în viață numai rău știu a face, și din a țării lui sânge să se îngrașe în bună pace. Aurora se ivește vestitoarea dimineții, altă zi lună s-ascunde un nou pas pe calea vieții.